Comunicarea interculturală, crearea și transmiterea conștiinței și cunoștințelor culturale, tradițiilor și bunelor practici. Am abordat acest subiect din 3 puncte de vedere diferite. Acestea ar fi: am fost crescuți diferit. Obiceiurile, credințele diferă de la o regiune geografică la alta. Și ultimul, importanța comunicării multiculturale la locul de muncă. Cum creăm cunoștințe culturale? Tradiții, bune practici, le creăm de la generație la generație, nu noi înșine, cât societatea în care trăim. Să luăm în considerare, pentru primul argument, timpul. Puteți fi de acord că de la generație la alta, raportat în decenii de timp, valorile insuflate de părinți au fost diferite? Valorile cu care suntem crescuți nu doar că se schimbă în timp, dar pot fi diferite de la o familie la alta, din același bloc, din aceeași țară, în același timp. Dar asta înseamnă că acele familii nu comunică? Nu trebuie să însemne asta. Comunicarea interculturală este la fel de realizabilă dacă se ține cont de puțină empatie, puține cunoștințe generale despre diferite culturi ale lumii și ce ar putea considera aceștia jignitor. Capitol: obiceiurile, credințele diferă de la o regiune geografică la alta. Următorul argument, luat în considerare pentru arătarea schimbării elementelor de cultură în timp, este poziția geografică. Pentru a vă ține curioși, o să continuăm cu 3 antiteze de tradiții ce ar putea fi considerate ciudate sau normale de pe întregul mapamond. Dacă în multe țări ale lumii să fii punctual este o calitate și un semn de bună creștere, acest lucru nu se aplică și pentru Venezuela, unde, fiind punctual, ești considerat pripit sau nerespectuos și buna practică este întârzierea cu 10-15 minute. Mulți copii o așteaptă cu încântare pe zâna măseluță. Ei bine, asta nu se întâmplă și în Grecia, unde tradiția spune că aceștia trebuie aruncați pe acoperiș pentru creșterea sănătoasă a următorilor. De câte ori nu ați auzit că nu este frumos să pleci de la masă până nu ai mâncat tot din farfurie? În China este exact contrariul. Dacă mănânci tot din farfurie, este considerat că nu te-ai săturat și prin acest gest aduci jigniri gazdei. Poziția geografică poate influența major modul în care suntem învățați să comunicăm. Ce este permis să se comunice și ce este considerat un subiect tabu. Acest lucru poate avea legătură cu religia pe care o practicăm, dar nu numai. Un subiect de actualitate ce poate fi reprezentat ca exemplu este: țara Turkmenistan a interzis prin lege dezbaterea și folosirea în public a cuvântului coronavirus la începutul pandemiei. Conform acestora, cei care îl foloseau puteau ajunge la închisoare, de asemenea și persoanele care purtau mască. Ajungem deci la concluzia că și un grup de conducători pot decide la fel de bine ce este ok să se vorbească în public și ce nu. În România, conform unei legi aprobate de Parlamentul României în iunie 2019, ar fi interzisă orice referire la identitatea de gen în școli și universități. Poate părea că aceste subiecte nu au legătură concretă cu comunicarea interculturală. Probabil nici nu sunt pe deplin respectate. Dar dacă ne referim la o situație simplă, în care un om din țara X ajunge să abordeze un subiect normal cu un om din țara Y, cum credeți că va crea și transmite aceste informații? Necesitatea unei comunicări multiculturale la locul de muncă. Comunicarea multiculturală înseamnă interacțiune directă între oameni de diferite culturi. Comunicarea multiculturală implică mult mai mult decât înțelegerea normelor unui grup. Ea presupune acceptarea și tolerarea diferențelor. Consider că pentru dezvoltarea profesională a unei persoane, o experiență multiculturală este necesară. Trendul actual de globalizare face comunicarea multiculturală, înțelegerea diferitelor culturi și asimilarea lor dezirabil. Așadar, pentru un angajat care dorește să își construiască o carieră de succes, adaptarea în comunitatea globală, în special prin comunicarea multiculturală, este necesară. Ca exemplu, firma din care fac parte deține filiale pe tot mapamondul și de câteva ori pe an se organizează Global Meeting. Mai exact, ne strângem toți colegii din fiecare colț al lumii și în timp de 3-4 ore comunicăm despre tot și toate. Spre exemplu, cum am făcut față acestei pandemii, cum ne gestionăm timpul liber, ce activități practicăm, ce hobby-uri avem și așa mai departe. În următoarea înregistrare l-am întrebat pe bunul meu prieten Alex, care a stat în jur de 10 ani în Belgia,
Care consideră el că a fost cel mai mare impediment în comunicarea din Belgia și cea din România? Sunt anumite expresii, subiecte. Ce poate el să-mi spună despre acest lucru? Pentru mine, cele mai mari impedimente pe care le-am întâlnit atunci când am început studiile în Belgia au fost cu siguranță cunoașterea în profunzime a limbii franceze, a expresiilor folosite într-un limbaj familiar și formarea accentului care poate schimba radical sensul unui cuvânt. Am făcut numeroase ore de meditații la franceză înainte de mutarea mea în străinătate, însă odată ajuns acolo mi-am dat seama că nu știu aproape nimic. Așa că a trebuit să învăț și să înțeleg mecanica și expresiile limbii pentru a mă putea exprima într-un mod cât mai corect și ușor de înțeles pentru cei din jurul meu. Problema pe care am rezolvat-o doar printr-un exercițiu enorm, adică profitând de fiecare oportunitate de a comunica. Am încercat să-mi dau mereu seama de ce oamenii nu înțeleg ușor ceea ce îmi doresc eu să le transmit, ba chiar i-am rugat să mă corecteze atunci când vorbeam. Așa am reușit, de fapt, să îmi formez un limbaj și un accent cât mai corect de-a lungul multor ani. Am ales să mă cer părerea unei persoane referitor la necesitatea unei comunicări multiculturale la locul de muncă și l-am ales pe Robert. Robert a lucrat timp de 1 an într-un call center, răspunzând în mare parte persoanelor din străinătate. Haideți să vedem ce a zis el. Din experiența mea pot spune că este foarte benefic deoarece îți deschide ochii spre noi orizonturi. Înțelegând mai bine diferitele culturi, îți poți da seama de diferențele dintre ele și te poate ajuta foarte mult să te faci înțeles mult mai ușor. În același timp, îți poate facilita munca, având în vedere că în funcție de naționalitate avem gândiri diferite, este esențial să înțelegi gândirea altora pentru a putea lucra cu ei. Am încercat să integrăm în proiectul nostru comunicare interculturală din diferite perioade de timp și din diferite părți ale lumii. Este interesant cum acum se călătorește mai mult ca oricând, se schimbă țara de reședință mai mult ca oricând, iar comunicarea interculturală trebuie să fie prezentă. Cu documentații la un click distanță despre toate părțile lumii din diferite perioade istorice, nu văd de ce să nu fie posibilă o comunicare interculturală mai deschisă și mai puternică ca oricând. Vă mulțumim frumos pentru vizionare și sperăm din suflet că v-a plăcut proiectul nostru.